Păi faptul-te niciunui rău, părului cu bunicul tău. Păi faptul-te niciunui rău, e mare ursul tău de caut. Șapte săptămâni din post, 7 săptămâni din post, de când la mândra n-am fost, de când la mândra n-am fost. Păi o seară când m-am dus, și într-o seară când m-am dus, am găsit la cărcul pus, am găsit la cărcul pus. Destui la cărcul cu mâna, destui la cărcul cu mâna, și veriga cu căciula, într-un casă cu deasula. Obosit și plin de dor, obosit și plin de dor, mă lumânță pe cuptor, mă lumânță pe cuptor. Nu știu mânță sau motar, nu știu mânță sau motar, sau e pui de bărcinea, Ovidiu! sau e pui de bărcinea. Roată, roată, urcii măi! Roată, urcinelilor! Nu te dă, nu te lăsa! Mai nu te dă, nu te lăsa! Uite acesta pui de ori, uite acesta pui de ori, din pădure l-am adus, din pădure l-am adus. E mititel când era cădul cățel, s-a făcut mare, acolo o dică n-are. Cât mare